Stop! Înainte să înceapă acest video, nu uita să apeși pe butonul abonează și pe clopoțel ca să primești toate notificările și apasă pe like ca să ne strângem o familie cât mai mare. Și bine v-am găsit pe acest canal cu voi Lucian Ceban și astăzi vreau să vă arăt cum strâng eu o rămăniță și după cum puteți vedea, cineva vrea să fie ajutorul nostru. Cine? Măguișor! Răutatea! După cum puteți vedea, rămănița a început să crească și poate vă întrebați pentru ce trebuie să o strângeți. Ei bine, rămănița este foarte bună pentru stomac. Când ți este rău, bei un ceai de rămăniță și îți trece puțin durerea. Trebuie să o puci așa între degete și să o tragi, să o rupi. Doar priviți ce frumos arată. Și tot asta trebuie să o umplu. Foc. Dacă are păduchi, nu este bună deja. Să scrieți jos în comentarii dacă strângeți și voi rămănițe. Eu acum nu vreau să merg de față ca să puteți scrie comentarii în acest video. Așa. Dacă vrea să mai ajut cineva. Bun, voi reveni când voi umple asta puțin mai tare. Am făcut puțin popcorn, avem un fel de porumb negru mărunțel, acum vă voi arăta, dacă am mai păstrat vreun știulete. Și acum ne înfruptăm din acest porumb. Veți vedea, eu m-am avansat și poate vă întrebați, nu sunt în Cernobâl, dar ca și acasă la mine sunt mutanți. Aceasta este rămăniță, poriza ce tulpină groasă are. Ea nu este bună de băut ceai, dar este interesantă. A doua oară când văd în viața așa mutant. Ia, deci nu vrea să rupă. Ia. Aici era plin și după cum te vedea, cu ajutorul meu, florile se micșorează în greutate. Hop. Acum vreau să fac un puțin ASMR, să auziți cum se aude când se rup. Vă place sunetul? Uite! E cu mutant! Parcă sunt serios în Cernobâl. Doamne ferește! Doamne ferește-mă! Dacă uite așa, parcă este o albină. Aici, acestea sunt aripile și acesta este corpul. Serios! Ce ciudățenie, Doamne! Așa... Și... Ai venit ajutorul? Nu mai ajutai nică. De nu mă pup la cameră. Nu pupa camera. Aici este un mutant pe care vrea să se dezvolte. Și că mai vine o fată care vrea să mă ajute. Și ai venit să mă ajuți? Hai, măcar tu. Te-ai întins? Haidem la lucru, hai. Hai, haidem. Mi-au stricat încălțămintea. Amândoi. Haidem. Hai, dușcă. Haidem. Și ne gata să ridici codița în sus. Și faci-i. Hai, așa, acolo, da, acolo. Da,
Du-te de aici, nici tu nu vrei să mă ajuți. Las că fac eu mai departe singur. Vedeți eu că n-ați o mâncare în țară. Ați mă răzbun, vedeți voi. Aici cam am terminat, parcă cu aceasta, dar mai văd eu. Uite culcane aici, cât... Ui, ui, ui! Am terminat cu românița și am trecut la prășit Jia. Jia, da. Este rândurile în prășit, da? Și acum avea iese de prășit. E că păpșoi a răsărit. Așa e, păpșoi, da? A răsărit. Când le săte, are apă, dar e săte totuși. Și, Doamne ajută. Deci am trecut mai mult de jumătate singur. Dacă vă vine să credeți, dacă încet cu încetul, treaba să prinește. Prinește. Păsărica. Mai am o leacă și termin. Aici era vorba eu 10 și fratele meu 12. Dacă eu îi fac treaba așa lui ea. Am găsit eu sub această piatră ouă de furnici și un mușuroi de furnici. Păi ce fac? Ați gustat vreodată ouă de furnici? Eu când eram de ținut că am gustat și erau acre. Acre amărui. Așa că pun piatra înapoi, dar sting camera când pot. La voi, dar la noi au început să crească căpșunile. Ia și frumusați. Așa-i? Dați like dacă vă place. Ia și frumos. Acesta este răsplata, pentru că am prășit toată via. Tata, salutat! Tata, salut! Tătei, salut! Salut! Salut, noroc! Noroc! Dar cine sunt scrape? Oh? Salut, Filip! Salut! Ce faci? Aici am aici. Wow, ce suc frumos are și. E plin de căpșuni pe aici. Foarte frumos. Aici. Ia, ce frumos cu tata aici așa o păză. Suntem a doua zi și acum plecăm să stingem ciuperci din pădure șeptelici care v-am arătat în vlogurile trecute și voi arăta când vom ajunge. Veți vedea că am ajuns la zona cu ciuperci, Filip. Noroc. Și ne apucăm să căutăm. Și sunt un copac foarte, foarte înalt și eu scos rădăcina din pământ. Filip, ce zici? Au făcut un rău? Depinde, copacul era bolnav, nu. Așa zic și eu, dar dacă era sănătos, i-au făcut un foarte mare rău. Trebuie să uităm pe aici atent, pe aici pot fi ciuperci. Ușuroaie de cârtiță. Eu pe aici prima dată calc. Ai mers pe aici vreodată, Filip? Am mers de mai încolo pe aici. Ia și frumos. Tunel de crengi. Wow, ce de frumos! Așa e, Filip? Am găsit ciuperci, nu ciuperci, căpșune de pădure, dar din păcate nu sunt coapte. N-am văzut ceva mai frumos. Așa-i? Sunetul acesta de vânt, numai dacă ar cânta și păsărilele ar fi cel mai bine.
foarte frumos. L-am pierdut pe Filip, stați! Filip! Ah, iată-l. Asta-ți care ghim pe asta. Ei, ieșim pe unde am intrat. Wow. Dați oară căpșunele de câmp. Iată. Tot ce vedeți floare este căpșună. Simt eu aici jos. Adică mai bine zis fratele. Este destul de greu, înseamnă că este și mie acolo înăuntru. Așa-i? Ce frumos! Aici! Aici n-are vlog. Ia și frumusața! Ia uite acolo la vale. Frumusața! Ei? Faci așa? Tata, asta e comestibil ori să o arunc? Care? Ce de albi și comestibil, mă nu și putri de tale. Las că e bună! Da, am trecut pe multe lucruri și am ajuns la un izvor vechi, făcut de un an de meu, dar din păcate o secat. Ce apă limpede și curată are. Foarte frumos. Cred că aici este cana. Nota 10. Și am ajuns acasă. După cum puteți vedea, am strâns foarte puține. Dar poate vom avea ceva de mâncare. Așa că eu vă urez o zi, o seară plăcută. Și acesta a fost vlogul. La revedere!